Mariana, dar voi și ați primit produsul noi? Конечно, că am primit produsul noi. Am venit nou din Turcia. Am primit șampun de păr uscat în caz că părul nu trebuie pe la seara. Așa, pentru brunete. Așa, original, dar catare pentru volum. Și așa, toate la 70 de lei, vă așteptăm la Bulgar Plaza 7. După asta noi am primit măști de păr. Așa, costă 70 de lei. Просто бомбические. Am primit geluri de duș, încă o dată sprayele pentru corp, săpun lichid, spumă pentru păr, caroci tot ce ține din igienă pentru fete, pentru noi. Și în afară că am primit produse pentru fete, noi am primit și produse pentru casă. Am primit odorizante pentru casă așa, am primit difuzoare cu bețușoare așa, diferite mirosuri, dar mirosuri prost, bombă. Și am primit așa, ele pot să fie ca cadou sau poți să le iei acasă, deci nu și cadou pentru mine, că tare degrabă e ziua mea, dar vă rog, pentru ziua mea mai serios cadouri, nu parfum pentru casă. Și am primit rezerve pentru odorizante, ia ca așa. Și eu doar v-am zis că noi mereu renoim stoc o dată la 2 săptămâni. Pe data asta noi am primit 3 containere într-o săptămână în Bulgar, Paza 7, Varlam 63, Valea Bâclu 5 bar 1 și degrabă încă un magazin nou.